Inovația este un vehicul care asigură implementarea rezultatelor științifice, puterea inovației constând în a transforma cunoștințele, expertiza și ideile în soluții, pentru a satisface nevoile și cerințele în creștere în orice domeniu, inclusiv în cel medical. Îl invit pe domnul dr. Marius Geantă, președintele Centrului pentru Inovație în Medicină, să pună amprenta inovației și medicinei personalizate asupra Planului Național de Combatere a Cancerului. Vă rog, domnule. Excelența voastră, domnule președinte Klaus Iohannis, domnule ministru, doamnă consilier prezidențial, domnilor deputați, dragi colegi, ce sare emoționantă! Cu adevărat emoționantă, nu mă gândeam că pe subiectul cancerului, al inovației și al medicinei personalizate, pe care mă ocup de mai bine de un deceniu, pot să am vreodată emoții. Asta se întâmplă și sper ca prezentarea pe care o fac să fie cât mai puțin marcată de acest lucru. Este într-adevăr un eveniment așteptat de pacienți și de cetățeni în ansamblu. În studiile pe care le-am făcut în ultimii ani, am putut să descoperim că 5% din populația României a primit la un moment dat diagnosticul de cancer. Sigur, s-au vindecat, alții sunt în curs de tratament și așa mai departe. Aproximativ 26%, facem aceste studii din anul 2016, dar aproximativ 26% au o rudă de gradul 1 care a primit acest diagnostic de cancer. Deci, iată, experiența directă sau indirectă cu cancerul este de un român din 3, un român din 4, undeva pe aici. Problema este că jumătate dintre pacienții diagnosticați cu cancer sunt de vârstă activă. De unde putem să calculăm un impact socioeconomic și am făcut asta anul trecut împreună cu echipă de la Academia de Studii Economice, un impact economic care este în medie de 3,7 miliarde de euro costuri socioeconomice în fiecare an, uitându-ne la ultimii 10 ani, 2010-2019. Știm cu toții că, din punct de vedere științific, cancerul este o boală a genomului, modificarea ADN-ului duce la apariția cancerului, dar iată că este și o boală a societății și, de fapt, trebuie abordată din perspectiva societății. Și aceasta este, de fapt, perspectiva pe care Planul European de Cancer, misiunea de cercetare asupra cancerului și corelarea celor două cu Planul Național din România o aduce. Într-adevăr, planul are viziune, are foarte multă ambiție, are o viziune modernă, bazată foarte mult, cum spuneați, doamnă consilier prezidențial, bazată pe inovație și medicină personalizată. Pentru mine, evenimentul de astăzi este, vă spuneam, emoționant, este deopotrivă istoric, dar nu este surprinzător, pentru că e consecința unui lucru de echipă și al unei acumulări în timp. Și foarte pe scurt o să vă spun câteva lucruri. În 2015, președinția luxemburgheză a Consiliului Uniunii Europene definea medicina personalizată pentru cetățeni și pentru pacienți drept un nou model care presupunea utilizarea tuturor datelor genomice, fenotipice, obținute prin senzori, pentru a obține o asistență medicală de calitate. Peste un an de zile discutam cu doamna consilier prezidențial Diana Păun și organizam în parteneriat cu administrația prezidențială prima conferință de medicină personalizată din România, în prezența pionierului Human Genome Project din Germania, profesorul Hans Lerach. Cred că a fost un moment foarte important atunci, o conectare, iată, ca și acum, de altfel, pe marile teme. În 2017, președinția Estoniei la Consiliul Uniunii Europene a pus pe agenda Digital Health Society și a pregătit terenul pentru utilizarea mijloacelor digitale, inclusiv în sănătate, în relație cu prevenția și, sigur, în asistența medicală. În anul 2018, cu siguranță vă amintiți, doamna consilier prezidențial, am organizat în parteneriat a doua conferință de medicină personalizată și am făcut atunci o propunere de implementare a medicinei personalizate în cancerul broncopulmonar, care acum se găsește în Planul Național pentru Combaterea Cancerului. La acest eveniment, desigur, am vorbit și despre inovația digitală, referindu-ne la proiectul de cercetare IT Future of Cancer. În 2019, România a avut președinția Consiliului Uniunii Europene și mi-amintesc cu domnul, acum ministru Rafila, am colaborat în acea perioadă pentru a pune cancerul cât mai sus pe agenda europeană și am propus și un document de poziție, o nouă viziune pentru cancer bazată pe tehnologie, date și empatie. Empatie e un termen pe care dumneavoastră l-ați menționat, cred că și domnul profesor Achimaș a vorbit despre asta.
Iar în 2020, sigur, Uniunea Europeană a lansat consultarea publică asupra Planului European de Cancer, la care am contribuit, din perspectiva utilizării inovațiilor pentru reducerea inegalităților care există în materie de cancer la nivel european. Și am vorbit atunci despre nevoia de noi modele educaționale, de proiecte de twinning, de utilizarea datelor, de implicarea cetățenilor, în condiții, sigur, de cost-eficiență și mai ales de lucru în echipă, utilizarea tuturor resurselor pe care le avem ca țară, putem să le punem împreună și să mergem mai departe. În anul 2021 deja a început lucrul la Planul Național de Cancer și au fost publicate și Planul European, la fel și misiunea de cercetare și conectarea Planului Românesc de Cancer cu cele două, cred că reprezintă o oportunitate unică de care trebuie să profităm, atât din punct de vedere al finanțărilor, care sunt generoase, dar cred că și din punctul de vedere al abordărilor, al cunoștințelor noi care vin și care ne vor permite, cred, să facem un salt, să recuperăm foarte mult din timp și din decalajele de care suntem cu toții conștienți. În anul 2018, cred, domnule președinte, declarați că viitorul în medicină aparține prevenției, medicinei personalizate și digitalizării. Eu cred că prin Planul Național pentru Combaterea Cancerului pe care îl lansați astăzi, sigur corelat cu toate aceste inițiative europene, cred că măcar o parte din viitorul despre care vorbeați în anul 2018 a devenit sau va deveni realitate pentru, va deveni, de fapt este prezentul de acum pentru cetățeni și pentru mulți pacienți cu cancer. Sigur, este misiunea noastră să implementăm acest Plan Național pentru Control al Cancerului. Avem o oportunitate care se leagă direct de Planul Național pentru Redresare și Reziliență, crearea Centrului Virtual de Competență pentru Cancer în anul 2022. Sigur, e nevoie și de un nou model educațional și putem să discutăm și despre asta. Și e nevoie de acțiune și de misiune. Aceasta este invitația pe care în final vreau să vă fac pentru data de 7 februarie, când în parteneriat cu domnul dr. Nelu Tătaru, cu Comisia de Sănătate, vom organiza un eveniment care chiar așa se numește, de la plan, la acțiune și la misiune. Mulțumesc foarte mult!